V-am promis, doamnelor și domnilor, noutăți foarte interesante despre avocatul mafiei imobiliare grațiat de Traian Băsescu. Această poveste este mult mai spectaculoasă decât a părut la prima vedere. Minciuna lui Traian Băsescu, cum că n-a grațiat pe nimeni în al doilea mandat, și faptul că această persoană condamnată, suspectă, implicată în tot felul de potlogării, a beneficiat de clemența lui Traian Băsescu, are o explicație. Vă întreb pe toți, știți pe cineva foarte drag lui Traian Băsescu, o blondă, care ar putea să fie și ea implicată sau beneficiară al unor elemente din mafia asta imobiliară? Da, doamnelor și domnilor, numele Elenei Udrea, împreună cu un partener al său de afaceri, faimosul Costel Onoriu, clanul Udrea-Onoriu a făcut afaceri imobiliare de milioane de euro în București. Oamenii aceștia sunt unii dintre beneficiarii acestei filiere în care e implicată și avocata grațiată de Traian Băsescu. Haideți să vedem materialul foarte interesant realizat astăzi de Bianca Naie și revenim aici. Una dintre escrocheriile imobiliare orchestrate de avocata Nicoleta Mărăcine a vizat un teren din cartierul Dămăroaia. Este vorba despre Șinca numărul 40. Mafia pusese ochii pe teren și a făcut tot posibilul să și-l însușească. Asta cu toate că proprietarul de drept al terenului era în viață și locuia în Timișoara. S-au folosit acte false, declarații ale unor martori mincinoși și, în câteva termene, judecătoarea Georgeta Stoican, în complicitate cu Nicoleta Mărăcine, a rezolvat operațiunea. Terenul a ajuns la Marcel Burloi. Dar cine este acest individ? Un muzicant care cânta alături de Onoriu și Gabi Luncă. Proprietarul de drept al terenului s-a judecat ani în șir cu Burloi. După această făcătură judiciară a câștigat anularea întregii operațiuni. Nu la fel de norocos a fost și Vlad Doicaru, fiul fostului șef al Direcției de Informații Externe. Fiul fostului șef Dia a fost aruncat afară din acest imobil de mafia imobiliară. Casa lui a fost vândută lui Costel Onoriu și ulterior a ajuns în posesia Elenei Udrea, la vremea respectivă fiind consilier la Primăria Capitalei. Fix instituția responsabilă de respectarea legii cu privire la retrocedări. Și de această retrocedare s-a ocupat aceea judecătoare Stoican, prietena de suflet a Nicoletei Mărăcine. După ce a obținut sentința judecătorească, Iorgulescu a primit și casa, prin decizia primarului Viorel Lis. A fost pus în posesie la câteva zile după ce Traian Băsescu a câștigat fotoliul de primar al Capitalei în iunie 2000. În 2001, familia Doicaru este aruncată în stradă în urma unei evacuări șocante, lucrurile familiei rămânând în casă. Imediat, casa este scoasă la vânzare și ajunge în posesia lui Costel Onoriu, pentru doar câteva luni, ulterior ajungând în proprietatea Elenei Udrea, în mai puțin de 4 luni, adică în februarie 2002. Nici Udrea nu o păstrează, își adaugă un profit și o vinde către o firmă apropiată lui Alexandru Bittner, dar și familiei Năstase. Presa a scris atât despre apropierea lui Bittner de familia fostului premier, dar și de grupul de la Golden Blitz, grup cu care a făcut afaceri. În 2006, întrebată despre această tranzacție, fosta șefa Cancelariei Prezidențiale a spus că a negociat intens cu familia Onoriu, primii cumpărători ai casei. Am negociat mult timp cu familia Onoriu. Ei voiau să vândă cu tot ce era în casă, mobilă și aparatură, și pe mine nu mă interesa acest lucru. Dar ce au în comun cele două escrocherii imobiliare? Pe judecătoarea Stoican, care a dat sentințele în folosul escrocilor, membrii ai familiei Onoriu, dar și pe avocata Mărăcine. Avocata a copilărit alături de Costel Onoriu, amândoi fiind născuți în satul Cojasca, județul Dâmbovița. Același Costel Onoriu care, peste ani, a făcut afaceri cu Elena Udrea, fostă șefa Cancelariei Prezidențiale. Nu este pentru prima dată când familia Onoriu face avere pe lipsa de reacție a instituțiilor statului. În urmă cu câțiva ani, Costel Onoriu mai dădea o lovitură în visteria statului. În plin boom imobiliar, statul își părăsea sediile pentru a se muta în imobilele acestei familii. Avas a închiriat în 2007 un imobil de la Onoriu pentru 5 ani la prețul de 4,3 milioane de euro. Cum a ajuns să perfecteze afacerea? Cu ajutorul unui banner postat în fața sediului Avas. Eu construiam un bloc lângă sediul Avas din Băneasa. Imobilul e pe numele meu și pe numele unui amic. Cât am construit, am atârnat un banner acolo, iar bannerul ăla dădea fix în sediul Avas. Se vedea perfect de la biroul directorului, așa că m-au contactat. Avas nu a mai funcționat 5 ani, însă Costel Onoriu a rămas cu milioanele încasate. Ulterior, în imobilul închiriat în strada Promoroaca a fost mutată o altă instituție. În 2010, cu câteva luni înainte să se desființeze și aceasta, Costel Onoriu mai ia 4 milioane de la statul român, care, în final, îi cumpără blocul cu totul.
Tranzacția s-a perfectat în mandatul lui Mircea Zegrean, fratele președintelui Curții Constituționale Augustin Zegrean, un apropiat al președintelui Traian Băsescu. Escrocheriile imobiliare investite cu titlul de lege de judecătoarea coruptă Stoican au rămas în picioare până azi. Puneri în posesii, retrocedări dubioase, contracte de vânzare, mare parte dintre aceste acte au rămas valabile, paradoxal, până în prezent. Victimele escrocheriilor imobiliare au încercat în van să scoată adevărul la iveală. După ce i-a fost luată casa, Vlad Doicaru a fost mutat forțat pe strada Turda. A luptat permanent, însă mafia a fost mai puternică. Ultimul proces pierdut de Vlad Doicaru în lupta cu escrocii, dar și cu DNA, instituția care le-a albit dosarele celor două infractoare, Stoican și Mărăcine, s-a terminat în urmă cu 2 săptămâni la instanța supremă. Vlad Doicaru a cerut mai bine de 15 ani tragerea la răspundere a persoanelor implicate în retrocedarea dubioasă a casei în care a locuit. Toate anchetele s-au mușamalizat, iar responsabilii au fost făcuți scăpați. De parcă acest lucru nu ar fi fost suficient, Traian Băsescu a făcut o scăpată de 2 ori de gratile închisorii pe Nicoleta Mărăcine, și asta în condițiile în care Ministerul Justiției s-a opus de fiecare dată acestor grațieri, emițând avize negative. Însă, în cazul Nicoletei Mărăcine, avocata instrumenta mafiei, Traian Băsescu a ignorat deciziile instanțelor și a acordat o nouă victorie samsarilor. Era un amănunt important peste care am trecut mult prea repede în povestea asta incredibilă a mafiei imobiliare cu încrengături până la cel mai înalt nivel. A spus Bianca la un moment dat o chestiune pe care vreau neapărat să o repete și să o spună mai în detaliu, ca să aveți încă un argument al faptului că acea grațiere semnată de Băsescu nu este deloc întâmplătoare și ascunde sub ea o poveste, Dumnezeule mare, înfiorătoare. Bianca. Ce au în comun escrocheriile imobiliare, Elena Udrea, judecătoarea Stoican, Costel Onoriu? Și avocata Mărăcine. Și avocata Mărăcine. Escrocheriile imobiliare erau puse în scenă de avocată, sentințele le dădea judecătoarea, iar beneficiarii, după cum am văzut, au fost fie Costel Onoriu la a doua mână, fie apropiații săi. Unul dintre lăutarii din trupa doamnei Gabi Luncă, un chitarist într-unul dintre cazuri, pe terenul din Dămăroaia. Ce mai au în comun Costel Onoriu și doamna avocată? Se cunoșteau, au copilărit împreună, s-au născut în satul Fântânele, comuna Cojasca, județul Dâmbovița. Domnul Costel Onoriu este fiu dintr-o primă căsătorie a domnului Ion Onoriu. Domnul Ion Onoriu a fost căsătorit de foarte tânăr cu o doamnă din același sat cu el, a povestit Gabi Luncă, Vasilica Burloi. Din această căsătorie au rezultat 3 copii, Costel, Puiu și Nicoleta, iar în 64 domnul Onoriu a găsit-o pe Gabi Luncă, s-au căsătorit și au trăit fericiți până în 1998, când dumnealui a decedat. Deci Costel Onoriu este fiul domnului Onoriu dintr-o căsătorie anterioară. Costel Onoriu, partenerul de afaceri și de învârteli și de șmecherii al Elenei Udrea, este din același sat cu avocatul grațiat de Traian Băsescu pentru mafie imobiliar. Se cunoșteau. Dacă asta este coincidență și nu este dovada unei mafii care lucra împreună pentru multe și multe milioane de euro. Nu este coincidență. Aflăm din rechizitoriile trimise în judecată, primele 3 rechizitorii trimise în judecată pentru judecătoarea Stoican și Nicoleta Mărăcine, spun foarte clar procurorii, am sentințele aici, cele două erau prietene, listingurile telefonice dovedeau acest lucru, vorbeau frecvent, modalitatea prin care ajungeau să pună mâna pe aceste imobile, identificau vile din zone rezidențiale și apoi alegeau persoanele pe numele cărora urmau să se dea sentințele. Persoanele cu pricina erau apropiate lor astfel ca acele imobile să rămână în interiorul grupării. Deci gruparea, în această grupare fiecare știa foarte clar ce avea de făcut. Nicoleta Mărăcine construia documentele,
Stoican dădea sentințele, ceilalți membri ai grupării se ocupau să obțină casele de la primărie, să ia sentințele, să evacueze proprietari, în cazul în care erau proprietari, să le vândă mai departe, astfel încât să se piardă urma și așa ajungem la vânzările succesive, Onoriu, Udrea, etc. Da? Deci fiecare avea un rol foarte clar în această construcție. Și nu există loc de coincidențe. Plus că este de notorietate, familia Onoriu a locuit dintotdeauna în cartierul Dămăroaia, întâmplător cunosc acest lucru. În prima escrocherie imobiliară se pune ochii pe un teren din cartierul Dămăroaia, iar complici pe lângă membrii familiei Onoriu, Nicoleta Mărăcine și Georgeta Stoican, sunt frații acestei avocate. Deci vorbim de un grup de prieteni din copilărie, dacă sunt toți născuți în același loc. Un clan cu rădăcini vechi. Da, cu rădăcini foarte vechi, în care apare și numele Elenei Udrea și în care, sigur nu întâmplător, apare și o grațiere semnată Dublă Traian grațiere, Băsescu. atenție, Dublă grațiere. este posibil să fie un caz fără precedent. Până acum președinția nu ne-a răspuns. Am întrebat dacă există în istoricul acestei instituții 2 grațieri pentru o singură persoană. Nu ni s-a răspuns la această întrebare, probabil este un răspuns extrem de delicat. Un clan extrem de periculos. Am mai văzut modul acesta de acțiune doar în mafia din sudul Italiei, mafia siciliană, mafia napoletană. Să alegi, să pui ochii pe case, să spui, pe asta o luăm noi, o aranjăm, găsim 2 fraieri care sunt paravan, pe numele lor le dăm, ei ne vând nouă, noi vindem mai departe și ajunge tot unde trebuie. Ferecăm ferestrele și lăsăm oamenii afară cu hainele pe ei. Spălăm banii și luăm toate vilele. În 2010, instituțiile statului român, când PDL și doamna Udrea făcea parte din guvern, vin și dau domnului, aceluiași domn, Onoriu, fostul său partener de afaceri, îi dau 4 milioane de euro pentru închirierea unui imobil. Absolut incredibil. 4 milioane de euro, o chirie pe 5 ani, deși avasul la vremea respectivă nu era sigur dacă va mai funcționa câteva luni. Ce să vezi? Ne-am trezit cu un imobil, am închiriat, trebuie să facem ceva, mutăm altă instituție acolo. În 2010, la fel, Isciru mai avea de funcționat 2 luni. Urma să se desfințeze, erau date anunțuri. Domnul Zegrean, fratele președintelui Curții Constituționale, a recunoscut alt nume important, alt nume și apropiat de fratele Băsescu. președintelui Curții Constituționale a decis închirierea către Onoriu, partenerul. A decis mai mult decât atât. Deci a decis continuarea și cumpărarea imobilului. Mai mult decât Care-i problema? Domnul Onoriu, deci în perioadă... fratele președintelui Curții Constituționale, Augustin cumpără Zegrean, de la Onoriu. a decis să-i bage lui Onoriu, prietenul și 4 milioane de Udrea, euro. 4 milioane Alte de euro 4 milioane de euro. Deci prima dată i-am dat 4 milioane pentru închiriere și câțiva ani mai târziu i-am mai dat 4 milioane să-i cumpărăm casa, imobilul. Problema este că domnul Onoriu avea în acea vreme oarece restanțe la bănci și începuseră să le execute și avea nevoie de lichidități. Cine-i sare în sprijin? Statul român. 8 milioane de euro de la fratele președintelui Curții Constituționale, Augustin Zegrean, cel care îl salvează pe Băsescu într-un mod absolut mizerabil în vara lui 2012. Da. Dar ce să vezi? Că în perioada aceea, guvernarea care îi dădea 8 milioane de euro lui Onoriu închidea spitale că n-avea bani. Tăia pensii? Tăia pensii că n-avea bani. Tăia salarii. Absolut. Mărea TVA-ul și crea în această țară o atmosferă irespirabilă din toate punctele de vedere. Absolut. În timpul acesta, ei, șmecherii lui Băsescu între ei, își dădeau milioane de euro. Aruncau cu milioane în familia Onoriu la propriu. Absolut incredibil. Astăzi